Bună ziua, dragii noștri, și bine v-am regăsit! Astăzi vă voi arăta o rețetă de dulceață de afine. Am aici în față 5 kg de afine de pădure. Eu prepar rețeta de dulceață de afine doar din afine de pădure, dar se pot folosi și afinele de cultură. Spre deosebire de cele de cultură, afinele de pădure sunt mai aromate, mai suculente și mai închise la culoare. Pentru început vom spăla afinele, le vom lăsa la scurs, apoi vom merge în bucătărie să vă arăt rețeta. Am revenit în bucătărie, între timp am spălat afinele și le-am lăsat la scurs, iar acum vă voi arăta rețeta. Este o rețetă simplă, fără conservanți și fără gelifianți. Recomand să nu preparați dulceață din mai mult de 2-3 kg de fructe. V-am spus inițial că am 5 kg de afine pe care le-am împărțit în două părți egale. În bol, aici în față, am 2,5 kg. Motivul e simplu. La o cantitate mai mică va fi mult mai sigur că fructele se vor prepara repede, uniform, vor rămâne cât mai întregi, iar întreg procesul este mult mai ușor de controlat. Deci, în față am 2,5 kg de afine, 2,5 kg de zahăr, 400 ml de apă și o lămâie. Mai întâi vom prepara un sirop din cele 2,5 kg de zahăr, pe care le vom pune într-o cratiță cu pereții mai înalți. Punem zahărul în oală. Punem apa. Și vom pune pe foc. Am pus oala pe foc și vom fierbe siropul la foc potrivit până când se topește zahărul și trece proba de fier. Au trecut aproximativ 25 de minute de când am pus siropul la fiert. Acum îi vom face proba de fier. Punem o picătură pe deget. Acum vom adăuga și afinele. Adăugăm cu grijă afinele. Și lămâia tăiată felii. Acum vom încorpora bine afinele în sirop și le vom lăsa la fiert. Din momentul în care încep să fiarbă, le vom lăsa doar 10 minute. Nu au nevoie de mai mult timp pentru fierbere, deoarece siropul este foarte bine legat și afinele conțin pectină și de aceea nu au nevoie de mai mult de 10 minute. Din momentul în care încep să fiarbă. Lămâia previne cristalizarea siropului și menține o culoare frumoasă a afinelor. Uitați ce frumos arată! Dulceața noastră a început să fiarbă, iar din acest moment o vom lăsa fix 10 minute la fiert. Între timp vom lua și spuma care se formează. Au trecut cele 10 minute de când dulceața a început să fiarbă. Am oprit aragazul, iar acum vom lăsa la răcit pentru minim 10 ore. Vom acoperi oala cu un tifon sau un șervet ud
pentru a nu se forma acea crustă deasupra. Apinele se vor lăsa pe fundul oalei și se vor însiropa. Revenim. Am revenit, au trecut 12 ore de când dulceața mea a stat în repaus la răcit. Așa arată în momentul de față. Am pus-o din nou pe foc, iar din momentul în care începe să fiarbă, o voi lăsa aproximativ 20-25 de minute. Dulceața noastră este gata, așa arată. Am pregătit borcanele, le-am sterilizat. Prefer să pun dulceața de afine în borcane de 200 de ml, dar se poate pune în orice fel de borcan doriți. Cu ajutorul polonicului o vom așeza în borcane. Așa voi continua până termin de umplut toate borcanele. Am terminat de așezat dulceața în borcane. Așa arată. Are o culoare foarte frumoasă când este întinsă pe pâine cu unt. Este un deliciu. Poate fi folosit la papanaș, ca mic dejun pe pâine cu unt, dar și pe clătite. Sper că această rețetă să vă fie de folos și pentru că tot este sezonul conservelor, vă doresc sănătate și spor la treabă. La revedere!